Dacă erai străin și treceai prin satul nostru pe la amiază, credeai că a răsărit un al doilea soare pe uliță. Dar nu era soarele, neică, era pălăria lui Moș Vasile, o dihanie de pălărie împletită din paie de secară atât de galbene și de lucioase că orbea și ciorile de pe gard. Moșul o purta cu atâta fală de parcă ar fi avut coroana împăratului pe creștet, deși borurile ei erau atât de late că dacă venea o ploaie repede, stăteau sub ea moșul, doi nepoți și un cățel șchiop, fără să-i ude nici pe vârful nasului. Într-o zi de duminică, după ce s-a întors de la biserică, Moș Vasile s-a așezat pe lavița din bătătura casei să-și tragă sufletul. Și cum stătea el așa, cu pălăria pusă ștringărește pe o ureche, a venit deodată un vânt nebun, un pui de vârtej pornit de prin răzoare. Zbang! Vântul i-a săltat pălăria de pe cap mai repede decât îi sare cuiva muștarul. Săriți, bre, că mi se duce acoperișul, a strigat Moș Vasile, dând din mâini de parcă voia să decoleze după ea. Pălăria n-a căzut pe pământ, ci a început să se rostogolească pe uliță, săltând peste gropi ca o roată de car scăpată la vale. În urma ei, o trupă întreagă, Moș Vasile cu ciubotele descheiate, doi feciori care lăsaseră fetele la poartă ca să nu se facă de râsul satului și vreo 3 dulăi care lătrau de mama focului, crezând că-i vreo pasăre uriașă și galbenă care fuge la firul ierbii. Prinde-o, mă, Ioane, că-i plătită cu sudoare, urla moșul, roșu la față ca o tomată răscoaptă. Pălăria s-a oprit o secundă în dreptul birtului. A făcut o piruetă ca o balerină amețită și apoi, cu o rafală nouă, s-a ridicat sus deasupra gardului Lelei Floarea. Și unde crezi că s-a oprit? Drept în vârful clăii de fân, unde dormea motanul casei, un leneș cât un dovleac. Săracul mărțan, când s-a trezit cu soarele peste el, a sărit 4 metri în sus și s-a refugiat în nuc, de ziceai că l-a mușcat șarpele. Feciorii, văzând că fata Popii se uită pe fereastră și râdea, cu gura până la urechi, au început să se întreacă în vitejie, s-au agățat de claie, au căzut în fân, s-au împiedicat unii de alții, în timp ce Moș Vasile, de jos, îi dirija cu bastonul. Mai la stânga neisprăviților, că-i mândria familiei, nu e cușmă de rând. Până la urmă, pălăria a fost salvată de o rafală care a trântit-o fix pe capul sperietoarei de ciori din grădina de alături. Moș Vasile a oftat ușurat și-a luat bunătatea de lucru, a șters-o de praf cu mâneca cămășii și a pus-o la loc sfidător. No, vedeți? A zis el, așezându-și-o bine. Nici vântul nu se poate despărți de ea. E un lucru trainic, nu e jucărie. Și-a plecat moșul spre casă, cu pas rar, în timp ce în urma lui tot satul mai fierbea încă de râs, iar feciorii îi scoteau paiele din păr, jurând că data viitoare lasă vântul să ducă pălăria până în județul vecin.
De atunci, toți din sat își amintesc zâmbind pe sub mustăți de pălăria lui Moș Vasile. Iar moșul a înțeles ceva important. Uneori, chiar și o pălărie simplă poate aduce multă veselie în lume.